Bună seara, prieteni! Sunt Marian Coman și urmăriți Realitatea în Obiectiv, o emisiune realizată în parteneriat cu cotidianul Obiectiv Vocea Brăilei. După cum știți, Consulul României la Paris, mă scuzați un moment, îmi șoptește în cască din regie, da, este ziua actorului Adrian Iacov. La mulți ani, Adrian, să ne vedem cu bine! La mulți ani! Acum. La mulți ani, Adi, și mulțumesc pentru tot. Rulez încet și apăsător, mă întreb către apus. Rulez încet și apăsător, de strig mă las condus. Am pornit în zor de zi, purtat de soare și vânt. La mulți ani, Crețule, din partea tu pe acord, să fii sănătos și numai bine. Crețule, multă sănătate, mulți kilometri, la mulți ani și tot ce-ți dorești. Procon. Haide, Crețule, și o porție de sală pentru tine. La mulți ani, Crețulino, să te lovească fericirea, liniștea, să ai parte de bucurii, să-ți se împlinească toate visurile și să ai parte de multe nebunii, exact așa cum îți place ție. Te pup! Bună, Adi! Ce faci? Ea e prea mulă, e bolnavă. Nu contează. Am vrut să spunem la mulți ani. Mama ne filmează, a zis că ești cel mai frumos prieten. La mulți ani! Alexandra a fost drăguță care e ideea asta. Te pupăm! Gata! La mulți ani, Adi, să fii sănătos, frate. Să ne trăiești 1000 de ani, da? La mulți ani, Crețule, asfalt curat, fără cuie, să-ți rămână bani. Crețule, la mulți ani, băiete, ce faci? Mai mergi cu motorul? Băi, la mulți ani să fii iubit și fericit. Dar, ai grijă ce faci în viață. Tu-ți cânta o poezie, dar n-am învățat-o încă. Și... multă sănătate. Ce am filmat? Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, pam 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 pam. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Mai tare, mă! Crețul să trăiască, Crețul să trăiască, la mulți ani. Bu! Și mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Crețule, la mulți ani, multă sănătate, să-ți trăiască și să-ți crească. La mulți ani! Da. La mulți ani, Crețule, și la cât mai mulți kilometri.
ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Pam, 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 pam. Fica nebună și Adi să trăiască, fica nebună și Adi să trăiască, la mulți ani. E a treia înregistrare pe care încerc să o am. La mulți ani, să fii sănătos și tot ce-ți dorești tu. Brothers forever, ai grijă de tine. La mulți ani, să crești mare. Cel mai bun Vasilică! Te-am trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mai bine făceam playback. Ia-mă mâna de pe ea! Te pop! Mulți ani, crețule, să ai parte de bucurii și mulți kilometri fără evenimente. Pentru oamenii mari trebuie să sari în sus. Așa că cine să trăiască, cine să trăiască la mulți ani, Adi să trăiască, Adi să trăiască la mulți ani! Bună, Adi! De fapt, filmarea anterioară trebuia să spună că ne bucurăm că ești prieten cu noi, că ești frumos, că ești talentat, că îți urăm tot binele din lume și tot ce se mai dorește. Multă iubire și bani, mulți bani. Și la cât mai multă petrecere. Deci din nou, la mulți ani și te pupăm dulce. Pa! La mulți ani! Să fii sănătos, fericit! Da, am încercat să sincronizăm, dar fără voi nu prea reușim. Să fii sănătos, să iubești, să ai parte de viață frumoasă, să respecte la înțeles cât mai multe rânduri și să ai parte, în primul rând, de iubire, de bani, de bere și... Nu goală! Și nu goală! Și să vrem și noi cu tine chestia asta, să ne trăiești. La mulți ani, Adi! Să nu trăiești mai mult decât mine, că te umor. Ai noroc și la ce-ți dorești tu. Și la mulți ani. Dar nu vreau să-i spun la mulți ani. De ce să trăiască ăsta mai mult decât mine? Deci aș rămâne singură. Acum 2 ani am cunoscut un om. Astăzi mi-e prieten. Poate cel mai bun prieten. Te iubesc, crețule. Te voi iubi și sper să te iubească toată lumea la fel de mult cum te iubim noi. Eu. La mulți ani și tot ce-ți dorești. Și o să-ți dau și găleata la un moment dat. La mulți ani! La mulți ani, băi, Blondo! Să ne trăiești! La mulți ani și la mulți 4 fantastici! Să crești mare și voinic, să rămâi la fel de frumos, deștept și nebun ca până acum. Te pup!